Frumoșii mei lei, bine ați venit, dragilor, la etalarea pentru luna octombrie, etalare generală valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în leu. Vom face etalarea generală, însă vom scoate două cărți în plus ca să vedem provocarea și surpriza lunii pentru voi. Hai să vedem. Începem cu așezarea cărților și avem energia ta, cavaler de bâte. Cavalerul de bâte arată o energie, într-un fel sau altul, de răzvrătire, de acțiune, de mai mult egoism, mai mult, hai să o numim încredere, dacă vreți. Cred în acțiunile mele, cred în intuiția mea, cred în inspirația mea sau mă las inspirat, cred că trebuie să mă mișc din loc, cred că trebuie să fac ceva. Da. Hai să vedem la ce se referă situația. 3 de cupe. 3-ul de cupe ne arată o situație de recoltă, într-un fel sau altul. 3-ul de cupe, în imaginea 3-ului de cupe, avem o persoană în această carte, cel puțin, o persoană care are 3 cupe în fața ei, cupele par pline, dă pe din afară lichidul care curge din aceste cupe. Pe jos sau la baza acestei cărți se află fructe, legume, ca și cum se simte într-un fel sau altul împlinită, dacă vreți, sufletește de faptul că s-a copt, da? Recolta, că nu mi-e așa cuvântul, și acum culege roadele, da? Hai să vedem la ce roade, despre ce roade vorbim aici în viața leilor. Wow, diavolul, foarte tare. Mai avem două cărți, 9 de bâte și din nou cavalerul de bâte pe care îl vedem aici repetat în energia ta. Ok, pentru unii dintre voi situația arată niște roade care le culegeți în legătură cu o obsesie sau o fixație sau, nu știu, gânduri prăpăstioase, poate fi fricile voastre. Ați depășit probabil, da? Recolta este depășirea unor frici, obsesii, ceva destructiv, toxicitate. A fost foarte greu, foarte greu. Ai ieșit lovit din această experiență. Nu ești, să zicem așa, vindecat, recuperat, însă vine să spun, dacă vrei, sunt inspirată să spun în momentul ăsta, ce nu te-a omorât, te-a făcut mai puternic. Foarte puternic, mult mai puternic și mult mai curajos să înfrunți realitatea, viața, cu toate evenimentele care vor veni. Pentru alții dintre voi, situația în luna octombrie arată, hai să spunem așa, faptul că trebuie să știți să faceți față, da? Să vă înarmați cu foarte multă putere, să o scoateți de acolo, din interiorul vostru, de unde aveți, de unde n-aveți, găsiți-o, pentru că pare că situația are legătură cu, pentru unii dintre voi, o trădare. Poate fi o trădare fizică, ca și cum, nu știu, uite, te înșală partenerul, poate fi aici, avem o tentație, sau poate fi lupta împotriva propriei tentații de a cădea într-o latură din asta de infidelitate. Aici e imaginea infidelității jet be jet în aceste două cărți. Da. Înarmează-te cu forță să faci față în cazul în care tu vei fi trădat, sau înarmează-te cu forță să faci față impulsurilor tale sexuale sau impulsurilor de a te lăsa, nu știu, atras magnetic către ideea unei trădări. Acum nu vreau să aud polemici de genul leul nu este trădător, leul este iubitor, peace and love and peace. Dragii mei, nu. Trădarea într-o persoană sau faptul că o persoană
născută într-o zodie nu poate fi infidelă pentru că nu-i stă în fire zodiei respective, nu are nicio legătură, pentru că infidelitatea nu se vede în funcție de zodie, se vede în funcție de unde ai Venus pe harta ta natală, da? Și unde îl ai pe Mercur și pe Neptun, că ăștia sunt așa lunecoși. Așa că să încercăm să nu intrăm în polemici de astea de leul nu e, da? Puncte. În mintea ta avem 6 de cupe. 6 de cupe, cartea trecutului. Poate că în mintea ta, acum, dacă vorbim despre rezultatele astea, recolta asta pe care tu o culegi, că n-a fost ușor deloc, dar te-a făcut mai puternic, că ai trecut tu printr-o, poate aici vorbim despre o trădare, o infidelitate prin care ai trecut și acum începi încet să te recuperezi sau începi încet să ai mai multă voință și forță interioară încât să zici mă voi vindeca, da? Aici vedem că încă există imaginea acelui trecut în memoria ta. Ok. Avem pajul de bâte și avem marele preot. Foarte tare. Faptul că încă există imaginea trecutului în memoria ta conștientă sau în mintea ta conștientă, poate fi vorba despre... Nu e vorba de iert, dar nu uit, că e o minciună cu care ne inducem în eroare. Dacă ești pe linia asta, să știi că te păcălești singur. Nu există uit, dar nu iert. În primul rând nu există iert. Să iasă în față cel care a trecut printr-o trădare sau care a trădat și a reușit să ierte sau să se ierte. Da? Pentru că de multe ori suntem proprii critici. Să iasă în față și să scrie în comentarii, eu am iertat. Nimeni nu poate ierta, ci se poate elibera de acea trădare. Se poate elibera în sensul de nu mai las acea trădare să mă omoare, practic. Da? Pe românești așa. Nu mai las acea trădare să mă influențeze, da? Mai ales dacă m-a trădat partenerul de viață și eu accept în continuare să rămân în această relație. Dragii mei, trebuie să ne asumăm faptul că această relație în continuare vine la pachet cu o trădare. Asta e, trebuie să o rezolvăm. Nu putem să stăm toată viața, să scoatem ochii, nu putem să stăm toată viața în continuare, da? În relația asta, să ne zăpăcim unul pe celălalt pentru că relația devine toxică și nu are sens. Însă, ne putem elibera cum? Prin acțiunile noastre, ne putem elibera de acel trecut, vindeca într-un fel sau altul dacă căutăm ghidare. Ghidare unde? La terapie, că acolo e cel mai sănătos. Nu te duci să-ți dea nimeni în cărți, nu te duci să-ți dea nimeni în cafea sau în alte constelații și minuni, te duci la terapie ca să te faci bine și tu și celălalt. Sau să vă faceți bine relația, da? Trecutul încă apasă din punct de vedere mental în ceea ce te privește, însă ai nevoie de un mic pas un mic pas conștient că ceea ce faci pentru tine și pentru relația ta, dacă ai ales să rămâi în continuare în această relație, nu o faci pentru vecinul sau pentru oricine altcineva, da. În cazul în care aici vorbim despre înarmează-te de curaj, că poate trebuie să faci față unei tentații, ori din partea ta, ori din partea celuilalt, aici vorbim despre ok. Amintește-ți cum sau ce, hai să spunem așa, amintește-ți, nu cum, amintește-ți că nu mai ești un copil, îmi vine să spun, ci ești un adult, în cazul în care tu ești tentat să îi pui coarne partenerului. Sau amintește-ți că dacă vei fi trădat, nu ești un copil neputincios, ci ești o persoană matură, cu experiență
și va trebui să știi cum să rezolvi această situație să fie în beneficiul tău, bineînțeles. Sau în beneficiul relației în cazul în care merită partenerul să treci peste, da? Interesant. Ideea este că dacă nu e vorba de o trădare, cu toate că imaginea este jet pe jet, cum am zis mai devreme, da? De trădare aici. Deci nu vorbim de o fi, nu, aici e un da, mare da. În cazul în care, hai să zicem că nu vorbim de o trădare din asta de aventură, da? De amanți în exteriorul casei, putem să vorbim despre toxicitate foarte multă. Poate că unii dintre voi vă confruntați în luna octombrie cu partea voastră cea mai obscură, cea mai toxică, care poate avea legătură cu, atenție, vicii, adicții, habar n-am. Poate să fie păcănele, poate să fie alcool, poate să fie droguri, poate să fie ce-o fi, sex și așa mai departe, porno, zi ce vrei tu. Aici vorbim despre o situație vicioasă în luna octombrie, care probabil într-un fel sau altul își face prezența, împotriva căreia tu trebuie să ai puterea să lupți într-un fel sau altul. Ca și cum frânează-ți instinctele animalice, frânează-ți toxicitatea, frânează-ți agresivitatea, frânează-ți, nu știu, dacă bei prea mult, oprește-te, amintește-ți, insist, mesajul ăsta, asta spune, amintește-ți că nu ești un copil, ești un mare adult aici, vorbim de persoane peste 50 de ani. Sau, mă rog, hai să zicem de la 45 încolo, că parcă de la 45 lumea e mai, sau ar trebui totuși să conștientizeze că trebuie să se comporte ca un adult de 45 de ani sau de 40 de ani, nu un adolescent care are, ce știu eu, 15 ani, care bagă în el de toate și face de toate. Da? Nu pot să spun altceva. Mesajul ăsta de pe partea ta conștientă este singurul lucru care mă inspiră să spun. Nu mai ești un copil, ești un adult. În subconștient, 8 de cupe. Unii dintre voi, 8 de cupe este o insatisfacție. Ceva nu vă satisface la viața voastră. Nu știu dacă e vorba despre acțiunile voastre sau despre ce s-a întâmplat în trecutul vostru, dar e ceva ce nu pupă. 8 de spade. Nu ești mulțumit, dar nici nu faci nimic. Adică aici e ca și cum, domne, dacă energia ta, am spus că este una de curaj, hai că vreau, hai că pot, hai că dacă nu mă omorâ mă fac mai puternic, hai că lupt, hai că puncte. În subconștient mie mi-arată altceva. Mie mi-arată faptul că, ok, în conștient e ca și cum ți se reamintește tot timpul că ești un adult și trebuie să te comporți ca atare, iar în subconștient e ca și cum nu-mi place nimic din ceea ce trăiesc, nu mă satisface absolut nimic la viața mea, însă mă învârt aici în jurul cozii. Ca și cum eu știu că am liberul arbitru, dar sunt prea mândru să recunosc că trebuie să părăsesc situația asta, sunt prea mândru să recunosc că nu îmi face absolut deloc bine ceea ce se întâmplă, ori în viața mea, ori cu mine, ori stările mele, ori habar n-am, da? Vicii și așa mai departe, adicții, dar nu renunț la ele, doar așa, pentru că eu cred că am o imagine impolută, sau nu știu, impolută în spaniolă, cred că am amestecat traducerea, da? Perfectă, da? Eu sunt imaginea și nu pot, mi-este foarte greu să accept că eu sunt ăla care mă învârt în jurul cozii și n-am liberul arbitru să zic ies de acolo. Ies pentru că mă intoxică. Ies pentru că mi-a făcut prea mult rău. Ies pentru că îmi face foarte mult rău, dacă aici e vorba de alcool, droguri, păcănele și alte chestii. Sau situația, relația e toxică. Dacă este o memorie, atenție,
a adolescenței, în care în adolescență făceam ce vroia buricul meu și acum pretind să fac același lucru și mă duc și mi-au o amantă, un amant, 2, 3, 5 sau ies dintr-un amant, intru în altul și așa mai departe. Sau stau cu o persoană care e aventurieră și n-are nicio treabă cu viața unei relații sănătoase, atunci ce fac? Tot de mine ține, nu? Adică eu stau aici și stau și zac. Nu-mi place, dar stau. Nu-mi place, dar continui să mă duc și să am aventuri. Nu-mi place, dar accept să se ducă la păcărări. Despre ce vorbim de fapt? Da? Ești un adult sau ești un copil în continuare? Hotărăște-te ce vrei să fii. În trecut, 3 de monede. 3 de monede e cartea participării, e cartea echipei, da? Ia uite, 10 de cupe. Și 7 de cupe. Dragii mei, dacă voi ați avut impresia greșită despre relația voastră, că ați fost, nu știu, că a existat iubire, că ați fost o echipă, că erați perfecți unul pentru celălalt, dar a fost doar o iluzie sau poate v-ați păcălit, ori tu ai trăit în iluzia asta, asta ai crezut tu, ori așa a fost și te-ai retroalimentat, ori aici vorbim despre păcăleala, tu te-ai păcălit singur, că nu ai o relație sănătoasă. Poate fi și asta. Pentru că dacă, sau că persoana de lângă tine nu este o persoană cu care să ai un viitor cu adevărat fericit. Pentru că dacă aici vorbim despre cei care voi sunteți ăștia toxici, care, nu știu, ori, nu știu, na, aveți excese, că sunt, că e alcool, că e alte adicții sau alte, nu știu, păcănele, sau infidelitate, voi aici vă faceți iluzia că nu, doamne, nu-i despre mine, e despre celălalt. Ălălaltul nu participă, ălălaltul e așa, ălălaltul e așa, dar eu sunt abețivul toată ziua, nu? Despre asta e vorba. Eu sunt la toxic și nu pot să văd. Că eu mă cred aici, cum am zis mai devreme, perfect, impolut. Voi știți, dragii mei, o să caut dacă chiar există cuvântul impolut în românește, că nu tot îmi vine în minte. Da. Așa că nu știu dacă este o îmbătare cu apă rece, că tu ți-ai creat imaginea că, vezi, Doamne, ești în relația perfectă cu persoana perfectă sau invers. Nu, ălălaltul e toxic, ălălaltul e bețiv, ălălaltul e, nu știu, și așa mai departe. Ălălaltul are traume, ălălaltul e infidel, ălălaltul bla bla bla. Na. În viitor, roata norocului, atenție, în următoarele 3 luni de zile e posibil să se repete un scenariu. 5 de bâte, ceartă poate fi, ceartă bârfă, contradicții, nu ne înțelegem între noi pentru că fiecare o ține pe a lui, 10 de monede și regina de bâte. Poate fi vorba despre o atitudine. Se repetă ceva cu care nu vă înțelegeți între voi și nu e de acum, e de cel puțin un an de zile. Ce contradicții sau contraziceri sau ce nu acceptați unul de la celălalt sau de la relația voastră? Ce? Aici ar putea să aibă legătură cu poate fi vorba despre lupte de orgolii, nu de putere, de orgolii. Aici amândoi suntem orgolioși, menținem relația în continuare pentru că avem casă, masă, cățel, purcel, copii și mașini și așa mai departe. Dar între noi suntem ca câini aici, pentru că ce facem este că suntem foarte orgolioși, fiecare cu orgoliul lui. Nu aș spune că e lupte de putere, nu.
E din mândrie, e din orgoliu, e din aroganță, poate să fie. Și nu e prima oară când se întâmplă, se va repeta. Hai să dăm o notă mai pozitivă a acestui viitor. Aș putea să spun că în următoarele 3 luni de zile, pentru persoanele mai conștiente, care într-adevăr aici vor face anumite eforturi, vor avea curajul să se ridice și să zică eu sunt mai mult decât tentația asta, eu sunt, nu știu, mai puternic, vreau să lupt, vreau să ies de aici, nu mai vreau asta, nu știu, nu mai accept partenerul ăsta infidel sau tot ce am zis până acum. Pentru voi poate fi aici un deznodământ pe următoarele 3 luni de zile mai pozitiv, să spunem așa, în care, dacă voi, bineînțeles, vă amintiți că nu mai sunteți copii, ci sunteți adulți, aici să faceți anumite schimbări în ceea ce privește această situație prin care treceți. Schimbările pot avea legătură cu nu știu dacă evalua neapărat, dar poate fi, de ce nu? Pentru că Cinciul de bâte este cartea contradicțiilor interioare, da? Adică, domne, se bate ceva cap în cap înăuntrul meu în legătură cu o anumită situație prin care probabil m-am învârtit în cerc și vreau să ies din acest cerc. Și ca să ies din cerc trebuie să fac schimbări. Ca să fac schimbări trebuie să văd care sunt lucrurile care se bat cap în cap în interiorul meu. Lucrurile care se bat cap în cap în interiorul tău pot avea legătură cu tradiția, poate avea legătură cu imaginea familiei perfecte. Cum pot să zic eu că acum, de exemplu, vreau să ies din cerc spunând că vreau să, nu știu, sunt mai egoist și mă gândesc la mine și zic că nu neapărat divorțez pentru că nu am imaginea divorțului. Da, bine, Marele Preot face și desface căsnicii, poate fi pentru unii dintre voi. Însă rezolv contradicțiile, da? Mă gândesc la mine și mă gândesc la cum transmit mesajul că vreau să mă gândesc mai mult la mine. Pentru că dacă din punct de vedere tradițional eu vin cu bagajul ăla de te-ai măritat sau mă rog, ți-ai pus pirostriile pe cap, trebuie să stai acolo bine rău, trebuie să stai în căsnicia aia, nu se pupă, e contradictoriu cu faptul că tu vrei să fii persoană eliberată, independentă și să ieși din cerc. În cazul în care aici vorbim despre acele persoane, după cum am zis, care vor prelua frâiele și vor zice ok, eu sunt un adult, nu mai sunt un copil care trebuie să dea explicații pentru deciziile pe care le ia, veți face schimbări. Da? Începând cu mă cert și cu mama și cu tata și cu cine o fi, dacă este cazul, pentru că eu consider că merit mai mult de la această viață, această relație, sau merit un partener care să mă iubească și să mă respecte și așa mai departe. Voi veți face schimbări. Ceilalți, probabil că veți rămâne în cerc în continuare, orbi sau orbiți, da? Nu veți vedea nici faptul că voi sunteți toxici, nu veți vedea nici faptul că voi sunteți cei care v-ați îmbătat cu apă rece aici și voi veți fi cei care nu veți acționa ca un adult, ci veți acționa ca un copil. Și aici vedem cum se repetă imaginea certurilor în casă, da? Certurile în casă, în familie. Certurile din orgoliu și atât. Provocarea. Da, eu nu o să obosesc niciodată să zic că iubesc tarotul. Spânzuratul, dragii mei, vine cu oprește-te, oprește-te, gândește-te, evaluează 4 de bâte și iluminează-te și 7 de bâte. Aici avem, ok, ești provocat să te oprești. Stai pe loc și gândește. Gândește pe toate părțile situația asta. Că e vorba despre ce nu te-a omorât acum mai puternic, că e vorba despre nu mai suport sau nu știu, habar n-am, există infidelitate sau sunt tentat și tot ce am zis. Oprește-te și gândește-te la situația asta. Și vezi
pe toate părțile, și bun și rău din situația asta. Îți face rău sau îți face bine să rămâi? Îți face rău sau îți face bine să te vindeci? Îți face rău sau îți face bine să renunți la adicție? Îți face rău sau îți face bine să cazi în tentație? Îți face rău sau îți face bine să te eliberezi? Pentru că aici avem imaginea barierelor în ceea ce privește, nu știu, hai să zicem așa, siguranța sau stabilitatea din viața ta, în cuplul ăsta despre care vorbim. În ceea ce privește imaginea familiei, aici vorbim despre iubire pentru voi, pentru că aici are legătură cu, da? Avem aici imaginea familiei în 4 cărți. Nu pot să nu vorbesc despre iubire. Nu e despre bani. Nu. Ok. Provocarea este să te oprești, să evaluezi care sunt motivele pentru care aperi în continuare această relație știind că situația nu e tocmai ok, care sunt barierele pe care le-ai ridicat în fața celuilalt, despre ce nu vrei să vorbești cu cealaltă persoană, care sunt gândurile tale sau părerea ta despre relație și nu spui celuilalt, care sunt motivele pentru care nu pui piciorul în prag familiei, persoanei de lângă tine, care sunt motivele pentru care nu pleci din această relație. Evaluează toate aceste lucruri. Ești provocat să o faci. Nu pentru a lua o decizie deocamdată. Nu, spânzuratul nu ia nicio decizie. Spânzuratul gândește, dă situația și pe o parte și pe alta și așa. Nu este comod pentru tine să faci lucrul ăsta, însă trebuie să o faci ca să ce? Ca să te poți ilumina și să poți ajunge să te liberezi. Cam asta e ideea cu spânzuratul, da? Surpriza. Cartea Forța. Ce să vezi? Surpriză, îți vei recupera puterea. Puterea personală sau puterea emoțională. Pași de cupe. Și turnul și te vei elibera. Deci aici vorbim despre, dragii mei, unii dintre voi e vorba despre a renunța la ceva, dar nu a renunța fizic, ci a renunța la, dacă e vorba despre un comportament toxic, o relație toxică, un partener infidel, a renunța la propria infidelitate, dacă tu ești ăla așa aventurier. Da? Deci aici e vorba despre mă trezesc, Domne, în sfârșit, dacă stau și mi-au o pauză și îmi evaluez comportamentul, îmi evaluez viața, îmi evaluez relația, familia și așa mai departe, n-am cum, orb să fiu și tot văd. Imposibil să nu văd. Ce trebuie să eliberez? Imposibil să nu văd că trebuie să refulez. Imposibil să nu văd că trebuie să... Da, să refulez, că nu are rost să mai găsesc un alt sinonim, da? Ca să ce? Ca să mă pun pe picioare, ca să-mi recuperez puterea personală, adică e ca și cum cine sunt eu în viața mea. Sunt un copil sau sunt un adult aici cumva, da? Cine? Aici e vorba despre autocontrol pentru cei care sunteți, voi sunteți cei aventurieri și renunțarea la a controla absolut totul. Pentru că obsesia asta sau, nu știu, toxicitatea poate vorbi despre control. Controlez, mamă, uite așa, țin cu lanțul, țin de celălalt, să nu iasă 2 metri din casă, fără mine, cumva. Da? Nu poți să trăiești într-o relație toxică unde a avut loc, sau mă rog, într-o relație în care au avut loc aventuri, când tu alegi să continui să rămâi în această relație, repet, nu ai cum să rămâi ținând morții și să controlezi. Nu există așa ceva. Deci dacă tu nu renunți la aceste
comportamente infantile în care mă obsedez și toată ziua sunt acolo cu binoclu și cu camere de la vedere și cu alte porcării, nu o să pot niciodată să recuperez putere. Asta nu înseamnă putere personală, asta înseamnă un dezastru emoțional continuu în viața mea, pentru că dacă nu dețin controlul pe dinăuntru, mă prăbușesc. Și relația asta nu se mai poate numi relație. Hai să fim sinceri, da? De-aia spun, duceți-vă la terapie cu adevărat și eliberați-vă de lucrurile astea. Trebuie să înțelegi odată pentru totdeauna. Aici e despre a înțelege ceva. Unii dintre voi n-ați înțeles ceva. N-ați înțeles că ține de voi. N-ați înțeles că voi sunteți cei care, dacă ați supraviețuit, voi sunteți cei care trebuie să faceți schimbări. Comportați-vă ca niște adulți. Dacă nu, duceți-vă la terapie să vă faceți adulți, să vă maturizați. Concluzia. Îndrăgostiți. Ok, concluzia sunt alegeri, e clar. Aici cineva trebuie să facă o alegere sau te vei regăsi într-o situație de răscruce de drumuri. Îndrăgostiți arată o situație de cumpănă, dacă vrei, de răscruce de drumuri. Aici vorbim eremitul, da. Da, după cum știți, eremitul mie nu-mi place. Și 7 de spade și cu cartea asta lângă el, nici atât nu-mi place eremitul ăsta. Acum, dragii mei, am să mai spun o variantă aici la concluzia asta. Pentru cei care sunteți voi, ăia care sunteți tentați să vă înșelați partenerul de viață, țineți-vă în frâu pentru că aici, concluzia, e ca și cum tu vei ajunge la concluzia că nu, că eu dacă te-am înșelat sau dacă te înșeli este pentru că m-am îndrăgostit, mă îndrăgostesc pentru că eu sunt așa ca un adolescent din ăla care cu loveo, cu lochero, cum se zice aici în spaniolă. Văd o țâță și m-am îndrăgostit, domne, nu mai pot după asta, știi? Și îmi cer scuze, dragii mei, poate că pentru unii dintre voi par vulgară, dar asta e realitatea. Dacă ne ascundem după perdele, mergeți pe alte canale. Aici vorbim pe românește și cu sinceritate. Vorbim despre, hai să spunem, păcăleala, da? Păcăleala că eu în înțelepciunea mea, da, de infidelă, mă ascund în spatele îndrăgostirii. Nu mi-asum faptul că, băi, ai făcut-o pentru că așa e natura ta, nu ai făcut-o, așa e natura ta, că așa vrei tu să fie natura ta, că ești încă un adolescent necrescut, da? Aici vorbim despre partea asta. Scuza din buzunar este întotdeauna, nu, eu nu te-am înșelat pentru că s-a întâmplat, te-am înșelat pentru că m-am îndrăgostit. Ce să-ți povestesc, da? Cu eremitul ăsta aici ca și cum, ia mai rumegă un pic, că poate găsești altă explicație, nu vrăjala asta. Dragii mei, nu știu de ce mi-e cuvintele așa, nu știu pentru cine este. O să aștept comentariile să primez niște înjurături de la niște lei de ăștia care s-au supărat pe mine. Niște lei infideli, că la voi mă refer, da? Voi o să dați cu pietre, nu, cu pietroaie. Dar na, e treaba voastră, o să vă blochez, că aici e casa mea. Iar pentru ceilalți care aici vă treziți și conștientizați că voi sunteți adulții din viața voastră, concluzia poate fi, ok, am ajuns la răscruce de drumuri, ce fac? Trebuie să o iau încotro, în stânga sau în dreapta, trebuie să fac ceva, trebuie să fac o alegere. Unii dintre voi e posibil să vă autosabotați, mare atenție, aici eremitul vine cu o conștiință, hai să spunem, de maturitate în care să vă ajute să nu vă autosabotați și să ziceți, nu, eu aleg să mă izolez, mă duc singur cuc în vârf de munte, nu mai vreau relații, nu mai vreau să te văd nici pe tine, nici pe nimeni în viața mea, mă duc să trăiesc singur până la sfârșitul vieții mele. Da, e doar
o scăpare cumva de responsabilitate. E mult mai ușor așa, cumva, nu? E imaginea celui care preferă calea cea mai ușoară, însă este o cale nesatisfăcătoare pentru el. Iar pentru alții dintre voi, care într-adevăr ajungeți aici la o concluzie în care ziceți nu mai pot nici așa și nici pe dincolo, aici poate fi vorba tot pe pozitiv cu eremitul. Hai să punem cărțile pe masă, să scoatem măștile și să le punem pe masă și să zicem ce soluție avem la problema cu care ne confruntăm. Că m-ai înșelat, hai să vedem ce soluții găsim. Nu stăm aici să dăm bir cu fugiții. Nu, punem cărțile pe masă. Ok, m-ai înșelat, hai să vedem ce facem de acum înainte. Mă simt tentat să te înșel. Atenție mare, concluzia este, sunt la răscruce de drumuri. Mă simt tentat să-mi înșel partenerul, mă țin în frâu sau mă duc în șel și apoi, într-un fel sau altul, aleg sau voi alege să țin ori în secret, ori să-i spun, dar mai târziu, așa, când o să-mi treacă mie. Eu aș spune să alegeți să stați de vorbă, dragii mei, pentru că de-aia vorbim despre amintește-ți că nu ești copil, ci adult. Asumă-ți această tentație, asumă-ți, du-te, acționează, vorbește cu partenerul de viață, chiar dacă ți este foarte greu să scoți din gură, mamă, mă atrage, nu știu, o colegă de muncă sau un coleg de muncă, te duci, dai măscuța jos și ca un adult îți asumi și spui, mi se întâmplă asta, ce facem cu ce mi se întâmplă? E foarte complicat să fii atât de matur și adult să faci acest lucru, nu e așa? Da, cam asta e. Luna octombrie vine cu foarte multă forță, dragii mei, pentru toți. La voi cam asta este imaginea lunii. Sper să nu fie pentru mulți dintre voi și să fie pentru alți lei care nu văd acest canal. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ciao!